este Cristi și astăzi facem Prison. Eu sunt la Z și el nu știu la cât. Episodul 3. Da. Și ăsta o să-l facem foarte, Maestru în acțiune! Oh, treceți! Ne batem cu hack-urile. Bă, Miner League îl aveam la prieten, stai să-l scot. Bă, nu mai îl pic să-l scot. Hai! N-aveam golden apple. Eu nu mâncasem golden apple. Dar nu am ce să pierd dacă mă arunc camere o pe acolo în ăla. Moare Ben 10! A murit Ben 10, bă! Nu mai o să mă uit la Ben 10 de acum. A murit. Haide, veniți. Stai puțin. N-aveți. Vine în spate. Ăștia n-au curaj dacă sunt eu cu Ia tine. uite. Hai. Uitați-mă. Ăsta are hack-ul, că al meu ăștia doi. Ăsta care le-ai băgat acum? Da. Ui! Nu mai am viață multă. Amândoi au. Și am mai lucrat. Eu am 52.000 de bănuți. Ui, mai nărnic. Bă, dar de ce mă bat ăștia prea repede? Și de ce? Că au hack-ul meu. Și cum te-aș bătea eu? Dar de ce ai dat hack-ul? Nu, eu l-am dat, el și l-a luat. Ia, nu mai ai viață. Doar eu sunt atent la viața ta, mă. Eu sunt cu huzunii. Eu uite de ce nu-l băteam eu și la Chilaurafov aveam un cet de tot. Hai că mi-l bag la maxim. Chilaurafov. Păi da și eu am mic. Julio. Speed, maxim, risk, maxim. Speed, random, maxim. Silent players. Bă, nu-i bat pe ăștia acum. Oh, dar stai că n-am mâncat mărul. Deci le dau de la distanță până la Miner Nick îl bat de aici. Bă, dar nu pot să dau un Miner Nick. Nu pot să dau un Miner Nick, bă. Și nici el nu se mai poate, ia stai puțin. De ce? Ce ai făcut? Stai puțin. De la hack-ul tău poți să mă faci invisibil? Stai puțin. Stai o clipă. Stai o clipă că vă rezolv. Gata. Hai, că acum i-am făcut și eu puțin umide. Dacă ai curaj, mai nenic, ia uite de unde dau. Ia uite și eu de aici, Eu dau de aici. Da. Dau de aici. De acolo de la tine, uite, da, și eu pot să dau. N-aveam focul mare. Eu de aici dau. Îți dau un pumn și încep să mă alergi? Să sară ăsta? Da, nu. Ăsta nici n-are... Hai, îți dau un pumn și mă alergi? Da. Am mai sărit unul. Bă! Cât ți-am luat? Ui! Hai. Deci eu n-aveam armură pe mine. De-aia mă bătea. Și miram de ce mă bat. Deci dacă nu vorbim pe aici, scuzați-ne, dar când ne bătem aici și uităm că filmăm. Da. Mănânc un golden apple. Leș kit. PvP. Te-a bătut? Nu, că dacă mă băteau făceam rage.
Ștefi, hai! Hai, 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 hai! Hai că mi-am pus! Haide! Am cel mai OP hack din lume, hai! Uite, așa fac. Lasă-l Așa să ar vină! trebui să Du-te în stai. PvP! Du-te în PvP! Lasă-l să vină, lasă-l să vină! Că el și Dar nu mai ai viață tu. bun! Ia stai puțin. Spawn, că eu nu mai am de astea, cum se numesc? Mere. Da. Poarpul. Vezi că vine ăla. Da, un water key. Da, chiar ce primești la Water Key? Nu, da. Primești iteme de astea, care am și eu. Adică, De astea normal. Am pula mare. Hai să te fum, hai punem la încercare. Da, chiar o are, chiar. îl bat pe Blaster. Dacă ai nevoie de ajutor, zi. Nu, că el stă cu flinte în stil în mână și bagă Vine pe jos. Ștefi! Hai că vin și eu. Vin și eu pe tine. Ajutor că a luat sabia în mână. Hai că am venit! L-am omorât. Pe Ștefi, bate-l! Dă-i-o! Stai să mânc. Dă-l mâncarea, lasă mâncarea! Hai pe el! Fugit! Trâp, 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 trâp. Unde ești? L-am bătut pe unul. Trap, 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 trap. Bun, suntem singuri. L-am bătut pe unul aici. Suntem singuri. Și cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Alex și am, Împreună cu Cristi. împreună cu Cristi și am golit tot tot Doar pe PvP-ul. PvP-ul. Da, cu hack. Doar cu un mic hack. Doar cu un mic hack am golit tot. Hai că Ba nu, au mai venit Ștefi iar. mai vine Ștef. Ok, dacă mă tot a fost cu acest video, nu uitați să vă abonați, să apăsați pe butonul de like și ne vedem data viitoare. Pa! Bye.